Azi se ține Olimpiada de Istorie, la care fiica mea se duce din clasa 8-a. Acum este în clasa 10-a și încă nu s-a plictisit. Înainte să ne despărțim, mi-am încercat norocul născocind tot felul de aberații, cu speranța deșartă că o să pot să trec să o iau când termină. Evident, ce hotărâse deja cu prietenii ei a fost mai important. Iar eu am plecat învins de la Olimpiada de Istorie. Pentru că se repetă. Da, sunt tatăl unei adolescente care începe să meargă din ce în ce mai sigură pe drumul ei. Știu că așa trebuie să se întâmple și că ăsta este mersul lucrurilor, dar asta e doar teoria. În practică, știu că într-o zi Mara o să plece în lume și că cea mai importantă parte din familie o să fie departe. Până una alta, ridic în slăvi întâmplarea de a avea pe Mara în viețile noastre, întâmplare care se supune firesc legilor probabilității și statisticii. Științific vorbind, totul a început când am întâlnit-o pe soția mea. Șansa a fost mică, dar nu foarte. Amândoi ne-am născut în București, amândoi am trăit aici și amândoi, la rândul nostru, am fost rezultatul unor întâlniri istorice. Dintre un muntean și o ardeleancă, pe de-o parte, și un oltean și o moldoveancă, pe de alta. Este un băiat bun, un băiat care lucrează în mod corect și s-a căsătorit cu fiica mea, care și ea este, la fel, nu așa, o funcționară, tot de nădejde, și le urez, nu așa, să fac un cămin de piatră. Și uite așa, din neamul lui Popa, lui Nițache, ai lui Hoancă și ai lui Buhuș a apărut familia mea. Familia Escu. T-A-N Miroiu. M-I-H-H. P-I-R-A-S-E. P-A-L-E. A-I-L. V-U-L. Ioniță. Paleologo. E-S-C-U. E-S-C-U. Înainte de secolul XIX, sigur că existau boierii Florescu, Filipescu și acel Escu era o formă de a marca vechimea și noblețea familiei. Este echivalentul lui de sau al lui fon în română. Iar în secolul XIX e cumva democratizat acest Escu și devine numele tipic al micii burghezii, a funcționărimii române, a profesiilor liberale și așa mai departe. Măcar pentru faptul că sunt unul din cei probabil 253.046 Georgescu, alături de alte sute de mii de Escu, și tot mă bucur. Trăiască cele două uniri. Trăiască România Mare. Regatul, adică Moldova plus țara românească, era o mare omogenitate etnică, religioasă, eram ortodoxi. E bine, acest român mediu, familia Escu, se trezește înconjurat de unguri, de nemți, de evrei, de greci și de alte etnii. Unire, deci, putere în putere și marele mulțim la drum de stea, credința în noi, ce purerea nu piere, iar împrejur de slavă patria. Când mergem în vizită la rude, am prostul obicei de a încerca să mă integrez cât mai bine și să demonstrez că rădăcinile neamului sunt bine înfipte în conștiința mea.
Iar pentru mine, asta înseamnă folosirea graiului local, fără nicio rezervă. Bună ziua, unchiule! Nu ce mai faci? Cum a fost iarna? Rudele sunt de cele mai multe ori politicoase și mă privesc întotdeauna înțelegător. Problema apare atunci când cineva mă roagă să aduc ceva sau să fac ceva. Apucă luitra de capul dinainte și pune-o pe verchetel după cârligoanță. Cârpiește pălanul cu o lutunoaie, nu mai pune scândură. Adă doi țuhai de baraboli, vezi. M-am născut și am crescut într-un sat din Transilvania în care se vorbea într-un dialect pe care dacă vi-l reproduc acum, nu o să înțelegeți decât cuvintele de legătură. Eu când am mers la Hunedoara în clasa 1, vorbeam o limbă care îi amuza atât de tare pe copii, încât îmi dădeau covrici sau gogoși ca să vorbesc să se poată distra. E vorba de o distanță de 14 kilometri. Între satul bunicilor și Hunedoara, eram români și unii și alții și ei nu mă înțelegeau pe mine. Și chiar cu toată această avalanșă de cuvinte caragioase, într-un final, toți ne înțelegem unii cu alții în frumoasa limbă română. Asta până intră pe fir generația fiicei mele, care își poartă dialogurile în cea mai neaușă romgleză. Pentru astăzi v-am rezervat un subiect îndelung discutat, generos. Este vorba despre gag sau despre gag și aș dori chiar de la început să cădem de acord asupra termenului pe care îl preferați și poate cu o mică explicație. Bine, pronunția corectă este firește gag și o prefer poate și pentru că pe românește a spune gag amintește puțin de alfabetul gâștelor. Eu am o grămadă de scrisori ale străbunicilor sau bunica în franțuzește, între ei. Dar cu țăranii vorbea o moldovenească foarte apăsată, cu năsâp, oghial, prostirii, cuvinte pe care nici nu prea le mai înțelegem în zilele noastre. De-al minteri, marii patrioți ai secolului XIX vorbeau acasă franțuzește. Mademoiselle, pouvez-vous m'apporter le journal et un verre d'eau? Dacă facem o distincție între limbă și limbaj, limbajul ne-a unit mult înainte. Tu știi 3 cuvinte, eu știu 2, mai facem 2 gesturi și sigur că ajungem să comunicăm. Nu trebuie să ne construim o limbă standard ca să comunicăm atunci și cât avem nevoie. Domnule profesor, deci, cu prima întrebare, se face educație în școală? Cum se face? Cât se face? Pe ce direcții este axată această educație? Și pe parcursul discuției vom avea și alte întrebări pe care vi le vom adresa. Domnul Lemnaru, prima noastră întrebare a conținut 6 întrebări. Sigur, limba suferă tot felul de transformări, dar sper că asta nu mă va împiedica în dialogul meu cu Mara. Dialog care poate conține și întrebarea firească: măi copile, pe ce limbă să-ți vorbesc ca să pricepi? Sunt tare curios ce răspundea în urmă cu 40 de ani vărul meu Titi la această întrebare. Titi este fiul lui unchiul Nelu și al lui tanti Olga de la Arad. El român, ea unguroaică. Cu siguranță la început familia mea de ardeleni nu a înțeles ce l-a apucat pe Nelu. Mai ales că resentimentele din vremea Imperiului Austro-Ungar erau încă puternice. Dar se pare că nu de ajuns. Așa că, nu după mult timp, în pozele familiei a apărut și tanti Olga. Anii au trecut cu multe greutăți, dar și cu multe bucurii. Iar cei doi au ajuns bunici și au rămas împreună până la adânci bătrâneți. Cred, Șerban, că unchiul și mătușa ta au fost înaintea timpului lor și că ei, deși sunt în trecut, ne arată de fapt un fel de viitor. Înfrățiți prin aceleași năzuinți, de a-și făuri la oaltă o viață nouă, liberă și îndestulată, țăranii muncitori români și maghiari
au încheiat cu cântece și dansuri sărbătoarea înființării Gospodăriei Agricole Colective Gheorghe Doja. Limba este o construcție politică, drept care ea poate să fie utilizată politic. Nu vorbești româna mea, ești împotriva românilor. Dar un român cu un maghiar, cu un sas, cu un evreu, cu un grec, puteau să se înțeleagă și totdeauna s-au înțeles. Pentru simplul fapt că rudele noastre erau împrăștiate în mai toate colțurile țării, vacanța de vară însemna pentru mine o lungă și cameleonică aventură. Și când se termina, nu mai știam dacă sunt ardelean, oltean, muntean sau pur și simplu bucureștean. Tatăl lui tata era muntean, iar mama moldoveancă și părinții ei glumeau și spuneau cum am făcut noi de ne-am dat fata pe un papugiu din muntean. Am lucrat peste 20 de ani în nordul Olteniei și numai cu sate, cu populații care aveau o parte de olteni și cu ungureni, adică ciobani, păstori veniți cu un secol 2, 3, 4 din jurul Sibiului, din Mărginic. De care am zis, să mă joc. Și am făcut o probă de timp de reacție, care e foarte simplă. Să aprinde becul și trebuie să apeși pe buton. Până a apăsa ardeleanul, deci timpul de reacție la ungureni era de 3,5-3,4 ori mai mare decât la pământeni. Mai complicat. Am pus 3 beculețe, unul roșu, unul verde, unul albastru, nu? Și trebuie să apeși numai la ala verde. Olteanul, cum vedea o luminiță, cum apăsa pe toate butoanele. Deci timpul de reacție era foarte rapid, dar erorile erau de 7 ori mai mari decât la ardene. Elitele moldovenești sunt extrem de marcante. E un fel de vulcan de personalități remarcabile în secolul XIX și în secolul XX, fiind eu însumi proporție de 75% moldovean, pot să spun cu toată deschiderea că există un anumit tembelism moldovenesc, pe care îl știu din familie, un fel de a fi lăsător, neglijent. Pe lângă limba maghiară, pe plaiurile noastre se vorbesc și germana, și rusa, și greaca, romaneț, bulgara, aromâna, engleza, franceza și româna agramată. Iar dacă îi întrebi pe fiecare unde este acasă, majoritatea vor zice că aici. Evident că acasă fiecare vorbește în graiul lui, dar odată ieșiți pe stradă, cei mai mulți dintre noi lasă deschisă poarta dialogului. Chiar și Hora Unirii, publicată pentru prima oară în ziarul Steaua Dunării, din 1856, a fost scrisă în românește, dar cu alfabetul chirilic. Dar nici cei mai îndrăjiți latiniști nu au venit să protesteze în fața redacției ziarului. Cred că limba română va fi din ce în ce mai puțin vorbită, iar până la 2050 o să mai fim câțiva. Eu am să fiu la Belu între timp, dar poate o să aud pe la gropari ce limbă vor vorbi. Bănuiesc că vor vorbi ceva între limba afgană și coreeană. Cu cât viitorul fiicei mele își face de cap cu mintea mea și îmi solicită imaginația cu tot felul de scenarii care mai încălcite, cu atât mai mult caut răspunsuri în trecutul familiei. Unele povești au fost atât de dureroase, încât ceea ce-mi închipui eu e o nimica toată. Soldatul din poză este unchiul Nicu. Femeia de lângă el este străbunica mea și mama lui, Ana. Iar poza e făcută de un oarecare Herman Müller la Sibiu. La 19 ani, fără să fi văzut vreodată cum arată dușmanul și fără niciun impuls patriotic, unchiul Nicu s-a dus totuși până la cotul Donului, unde a zăbovit ceva mai mult timp.
Când s-a întors, după 11 ani, fotograful nu l-a mai recunoscut. Și nici mama lui. Iar granița pe care se dusese să o repună în drepturi suferise ceva modificări. România mare în care se născuse nu mai era așa cum o lăsase el. În ziua de 23 martie a sosit în gara Focșani un lot de prizonieri români din Uniunea Sovietică. Foștii prizonieri sunt sănătoși, voinici, bine echipați și, deși au făcut mai multe zile de drum, sunt veseli și povestesc cu entuziasm cele văzute și trăite în Uniunea Sovietică. Ostașii români mulțumesc Uniunii Sovietice pentru grija și dragostea ce le-a purtat în prizonierat. Unchiul Nicu și-a găsit și el un loc în noua Republică. Iar într-o zi a fost chemat din nou să ia poziție față de același dușman din 40. Nu există nicio justificare pentru a admite pentru o clipă numai ideea intervenției militare în treburile unui stat socialist frățesc. Dar nu la mult timp după mitingul din fața Comitetului Central, granița de vest a României a început să fie din ce în ce mai amenințată. De data asta, din interior, de către cei care puneau la îndoială noua definiție a libertății. Și pentru asta, vărul Dan a hotărât să-și cumpere un dicționar la rus. Prima librărie în care l-a găsit era pe Champs-Élysées, în Paris. Pentru familie, fuga lui din țară a fost o mare realizare. Unul din neam reușise și o mică bucată din fiecare era cu el. Mentalitatea de cetate asediată pe care o proiectau asupra noastră liderii politici, pentru că asta era ideea lor, să stăm toți aici împreună, să trăim toți aceleași dificultăți artificial create de regimul comunist. Și mai ales într-o cetate asediată nu poți să ai nici opoziție, nici pluralism de păreri. Într-o cetate asediată ai numai trădători. Cel care calcă alături de cu linia e trădător și trebuie eliminat. De curând 50 de pionieri, mai mult de 50 de pionieri deja au primit distincții militare pentru vigilența de care au dat dovadă și sprijinul pe care l-au acordat grănicerilor patriei în păzirea cu străjnicie a granițelor pământului nostru străbun. Și asta sunt curios să știu. Câți Escu au murit înecați în Dunăre, împușcați din spate? Câți au fost bătuți până au fost omorâți? Câți au reușit să treacă? Obsesia era atât de mare și dorința de libertate era atât de mare, încât oamenii și-au luat riscuri enorme. Toată lumea știa ce se întâmplă dacă te prinde. Și totuși, mulți au încercat, provocând chiar schisme în familii. Deci, droguri, alcool, Într-adevăr, crime, șomajul. Iată de ce raiul capitalist către care dumneavoastră v-ați îndreptat, gestul acesta al trecerii frontierei, pedepsit de lege, a fost tratat datorită comportării dumneavoastră. Statul nostru a manifestat clemență față de dumneavoastră. Iată o dovadă a profundei înțelegeri pe care această țară o are față de cetățenii ei. A trebuit să risc și... N-a trebuit. Tocmai asta voiam să vă spun, că n-a trebuit. A trebuit și n-a trebuit, da, e adevărat. Ei, de ce a trebuit? Prima generație Escu din anii 50-60 se împământenise, își acceptase soarta, dar copiilor nu. Copiilor erau cu urechea la Europa Liberă, auzeau cuvântul libertate folosit în alte contexte, auzeau povești ale unora care au reușit să treacă, pentru că acolo erau imediat înhățați de jurnaliști și își spuneau povestea, erau niște eroi și își făceau curaj să treacă. Transmitem știrile.
Viena. 20 de români s-au refugiat astăzi în Austria, la bordul unui avion pilotat de un tânăr care s-a identificat drept Aurel Popescu. Sind Sie unzufrieden mit den politischen Zuständen? Dumneavoastră nu ați fost mulțumit cu situația politică în România? Am plecat pentru libertate, atât. Aici Radio Europa Liberă. Aici Radio Europa Liberă. Primul transport de aparate de radio sovietice a fost pus la dispoziția celor ce s-au evidențiat în muncă, cinstindu-se și în acest fel în altele lor merite. Aici Radio Europa Liberă. Astfel, cu ajutorul aparatelor de radio sovietice, în numeroase cămine, luminoasă pe calea undelor pătrunde cultura. Și în timp ce tata se lupta în dormitor cu buruiajul radioului, în bucătărie, mama își punea la mare încercare imaginația. De cele mai multe ori îi reușea figura. Și dintr-un kilogram de cartofi, făcea o ciorbă de perișoare, o friptură cu pilaf și o negresă cu bezea. Iată-ne prezenți la startul unei noi călătorii care își va lua zborul de pe rampa uneia dintre cele mai mari și moderne întreprinderi din sud-estul Europei. Întreprinderea de preparate și conserve din carne București. Întreprindere care aprovizionează zilnic cu preparatele sale din carne în peste 80 de sortimente, 2 milioane de locuitori ai capitalei. Întreprindere care expediază zilnic în țară peste 100 tone preparate. Așadar, start! Când toată lumea e obsedată de mâncare, când ierarhiile sociale se construiesc în funcție de ușurința accesului la mâncare sau pe cine știi care să poată să-mi vândă și mie un porc sau o brânză sau la schimb cu o canistră de benzină, atunci înseamnă că ai o problemă. Ori acest lucru a creat o anumită structură socială extraordinar de interesantă, pe care eu am botezat-o gospodăria difuză, adică n-aveai rude la țară, ți le cumpărai. N-aveai rude la oraș, ți le găseai. De unde cultura română fusese centrată în literatură în perioada clasică. Construiam națiunea cu scriitori. Națiunea s-a recentrat în mâncare. Ciobanul devenise conștiința națiunii și a prozaristul. Din când în când, îmi place să mă duc să cumpăr de la țară, de pe marginea drumului. Poate dintr-un fel de recunoștință față de unchii și mătușile care nu mai sunt și de la care ai mei veneau întotdeauna încărcați cu bunătăți. Recunoștință pentru miile de țărani care în anii comunismului au ținut în viață miile de orășeni. Economia de penurie la care s-a ajuns a făcut întâi de toate să dezvolte o economie subterană. V-am surprins sau nu v-am surprins? Ce? Cu țigările. Păi știu eu. Aveți mai multe? Cam câte țigări vindeți dumneavoastră? Păi eu nu vând, Duduie, nu vând. Nu vindeți, numai mie ați vrut să-mi vindeți. Nu, eu am făcut un serviciu. Nu, Duduie, vă rog din suflet, eu plec Puteai din viață și viu seara. să cumperi la negru tot ce doreai. Asta a separat populația. Cine avea acces și cine nu avea acces la aceste terțe surse. Ne-a făcut pe unii să ne urâm cu alții. Cozile și cred că și autobuzele sau tramvaiele erau expresia foarte cruntă a lui Homo homini lupus și a luptei pentru existență. Am practicat lupta asta și uneori era o luptă agresivă și dacă apucai nu numai să pui un picior, dar să te prinzi și cu mâna, erai aproape salvat.
obsesia asta cu rația care ne controla viețile a dus la un slogan în timpul Revoluției. Ne-am luat rația de libertate. Până și libertatea era o rație. Pentru că eram obsedați, toate familiile Escu, din toate blocurile, din Bercești, din Balta Albă sau din Cluj sau de la Iași, de această rație care ne obliga să ne aliniem la coadă noaptea. Am rămas încă 10 ani după ce a trecut comunismul cu pungi sau cu plase în poșetă. Că poate găsesc ceva, poate se dă ceva pe undeva. Deci asta era un reflex. Eu vreau să pun o întrebare. Unde sunt ajutoarele care le-am primit din alte țări? Le înghită pământul? Nu știu, unde sunt? Un treaj unde stau? Nu e nimic, absolut. Venim de la muncă, Aveți ceva în mână? o plasă goală. Din informațiile primite de la Departamentul Industriei Alimentare, rezultă că o mare parte din cantitățile de ulei și zahăr achiziționate de majoritatea societăților comerciale cu capital privat sunt stocate pentru a fi revândute ulterior la noile prețuri. Oferind cumpărătorilor produse multe și ieftine, colectiviștii dau o puternică lovitură tendințelor speculative. Oamenii muncii nu încurajează specula. Ei cumpără cu încredere de la membrii gospodăriilor colective. Unul dintre ritualurile noastre era ca de câteva ori pe an să ne adunăm pentru un banchet, un ospăț. La finalul mesei, formula rituală era "i-am driblat". De câteva ori pe an ne permitem un ospăț ca pe vremuri. Masa era un lucru extraordinar de important pentru familia Escu. Ei se schimbau pentru masă, când era masa de prânz mai ales, care era cea mai importantă. Aceasta reunea toată familia, era la ore fixe. Trebuia să te schimbi, să respecti convivii ca și cum ai fi fost la restaurant, ba chiar mult mai frumos decât astăzi la restaurant. În ultimul timp, din păcate ne vizităm rudele destul de rar. Și ca să fiu în formă, pe drum deja încep să recapitulez numele copiilor nepoatei vărului din partea norei unchiului meu și îmi propun să nu îi să întreb ce mai face nepotul soțului verișoarei mele, care acum termină facultatea. Odată ajunși, totul mi se șterge din memorie. De cele mai multe ori ajutat și de bunătățile de pe masă. Ciorbă cu tarhon, poale în brâu, cârnăciori oltenești, varza la Cluj, tartă cu praz, piftie, zacuscă, alivenci, gulaș, sarmale, musaca, saramură și cozonaci. Da, recunosc, îmi place tare mult bucătăria noastră tradițională. Având în vedere că almanahul familiei de astăzi începe cu rubrica Rețeta emisiunii, vă rugăm să vă pregătiți hârtia și creionul. Pentru astăzi vă vom prezenta un preparat pe care gospodinile noastre îl gătesc foarte rar, dar este un preparat gustos și foarte convenabil. Când se construiesc națiunile, începe și războiul sarmale. Sarmaua e a mea, zic românii. Bulgarii, cum o să fie a voastră, e a mea. Sârbii, ba pardon, grecii, voi de-abia v-ați născut, noi grecii, știți, istoricii nu mai au posibilitatea să ne dea două perechi de palme, să spune termenul e turcesc, așa că lăsați prostiile. Peste tot, sarmaua e mâncarea națională. Au dreptate toți? Au. O să vă dau un exemplu de revanșă muntenească din partea bunicului meu. Când îi făcea curte bunicii, cum vă spuneam, prin 1917-18, bunica mea îi pregătea diferite specialități moldovenești. Și bunicul făcea numai complimente. Și în franțuzește, oh, c'est délicieux, plat moldav, comme c'est exquis, merveilleux și așa mai departe. După ce s-au căsătorit, i-a făcut din nou colțunași. Și îi spune bunicul, foarte muntean așa, Linuța, dragă, nu mai fă cocă de asta care lipește mațele. Tatăl soacrei mele spunea că soția lui face o plăcintă cu brânză dulce tare bună, dar că soacra lui o face și mai bună. Soțul soacrei mele, adică socrul meu,
spunea că soția lui, adică soacra mea, face o plăcintă cu brânză dulce tare bună, dar că soacra lui o făcea și mai bună. Ei bine, la rândul ei, și soacra mea mi-a pus în față celebra plăcintă cu brânza familiei. Doar că mie nu-mi place brânza dulce. Deși am stricat o tradiție de mai multe generații, familia m-a primit cu brațele deschise. Iar acum, sunt ginerele preferat al soacrei mele și singurul de altfel. La fel cum soția mea este singura nora mamei mele. Eu nu am frați, dar am o ie, de la mama. În societățile tradiționale exista o foarte mare diversitate a îmbrăcăminții. De aia noi avem o dificultate să înțelegem că nu există costum național. Însăși noțiunea de costum național e o invenție ideologică și foarte pernicioasă, pentru că neagă existența altor tipuri de vestimentație. De ce ar fi mai puțin național felul în care se îmbrăca, nu știu, Cantacuzino sau cine mai fi fost, Turza? Nu sunt români, cum să nu fie români? Sunt parte esențială din istoria noastră. De cel puțin 100 de ani avem și tradiții urbane. Nu mai suntem doar un popor de țărani și asta nu de ieri de astăzi. După aia s-a strâns șurubul, s-au simplificat lucrurile, tradiția și IA au devenit propagandă și eu cred că astea le-a afectat, de fapt. Pentru fiii României ce vorbesc limba frăției, toți, români, maghiari, germani, viețuind aici prin ani, în temeinică unire pentru a țării propășire. Începuse identificarea ei cu festivalul Cântarea României, care era obligatoriu și unde te deghiza echipurile în român, adică asta era un alt caragioslăc, și toată povestea asta cu trebuie să porți obligatoriu ie, că e Cântarea României, s-a întors împotriva portului ei ca o ostilitate împotriva comunismului naționalist. Mergem mai găsim, nu mai mișcă nimeni, pe desenine, zâmbete, poftim. Mulți ani cu sănătate, conducători iubiți! Partidul și poporul să ne călăuziți! Urați, măi! La anul și la mulți ani! Tuturora să le fie anul nou cu rodnicie! Urați, măi! Hei, hei! Bine! Extraordinar! Înainte să-și propună să devină străbunică, bunica mamei mele era o țărancă destul de aprică de lângă Sibiu. Acolo a pus în practică tradiția locului, care spunea că o fată de 14 ani trebuia să-și cruiască și să-și brodeze singură o ie. După ce a terminat-o, a purtat-o o vreme, după care, conform unei alte tradiții, a dat-o mai departe. Și uite așa, ea a ajuns la bunica, la mama, la soția și acum la fiica mea. Și sper că străbunica cea aprigă nu e supărată că ia ei a ajuns la o stră-nepoată cu sânge de oltean, moldovean și muntean și care pe deasupra nici nu o poartă la hora de duminică. Putem să ne alegem, asta e marea valoare, marea importanță a tradițiilor. Poți să-ți alegi ce-ți place. De ce nu preluăm dezgropatul moroilor? Că acum nu ne mai place. Tradițiile sunt o selecție a noastră dintr-un trecut care a mai ajuns până la noi și o selecție după gusturile noastre actuale. De exemplu, în București, într-un sondaj pe care l-am făcut noi, 41% dintre bucureșteni au declarat că au fost la descântat. Aburuind de dragoste, aburuind de frică, aburuind de căsătorie, dezleg căsătoria, eu omul dezleg. Sunt o vrăjitoare specialistă eu.
Până să aflu detalii despre teoria relativității, am testat-o fără să știu în fiecare vacanță petrecută la tanti Stella, mătușa mea preferată. Și acum pot să pun pariu că timpul chiar se oprea, iar eu puteam să fac tot ce-mi trecea prin cap și seara să fie încă departe. Poate tot din cauza asta, lui tanti Stella îi reușea magia de a-i strânge la un loc pe frați, pe surori, pe copii și chiar pe nepoți. Acolo ne întâlneam cu toții și timp de 2-3 zile simțeam bucuria de a fi parte dintr-o mare familie, care, având ambiția să rămână mare, din când în când, prin metoda mariajului, recruta noi membri. Așa se face că un oarecare Eugen a devenit vărul Eugen. Asta după ce i-a spus da verișoarei Nicoleta. Iar eu am avut ocazia să mă laud pe oriunde apucam cu noul văr. Motivul era simplu. Eugen juca fotbal în divizia A la Oțelul Galați. Fotbalul e un sport de echipă, deci prin definiție nu poate fi bine făcut de români. Suntem buni la tot ce este solitar. Marile performanțe sunt individuale. Chiar și în fotbal, da? E performanța lui Hagi, nu performanța echipei României. Pe zi ce trece, sportul în Republica Populară Română devine un bun al marilor mase. Între numeroasele manifestări sportive, la Sibiu au avut loc campionatele naționale de gimnastică la aparate. Masiva participare a concurenților mărturisește odată mai mult că sportul nu mai este un atribut al claselor avute, că sportul în Republica Populară Română este un bun al oamenilor muncii. S-a putut utiliza performanța sportivă ca demonstrație politică. Iată ce buni suntem, ceea ce creștea oarecum mândria națională, pentru că te identifici cu învingătorul. Deci și eu am ceva, simt ceva din această victorie și sunt mândru de această victorie. Alta e problema la noi cu sportul. Noi nu prea practicăm sport, de fapt. Suntem în partea aia de națiuni care trăiesc gloria sportivă mai mult în delegație, adică preferăm să stăm pe canapea cu petul și semințele și să ne trăim gloria văzându-i pe băieții din teren. Sunt sigur că prin anii 80, când mai toată lumea purta aceleași haine eterne și toate mamele și tații zici că se tundeau sau coafau la același frizer, exista în mai toate familiile o mătușă sau un unchi care sfida regula. La noi în neam era tanti Nuții. Ea era mătușa care avea fustă de blugi și Adidas originali. Tanti Nuții era profă de sport în Baia Mare și prin anii 50 fusese campiona României la 1000 de metri, la nu mai știu ce categorie de vârstă. Din cauza asta, partidul îi oferea șansa de a fi prezentă împreună cu elevii ei la diverse competiții, manifestări și demonstrații de mulțumire cu prilejul. Care prilej se ivea mai tot timpul. E adevărat, exista o presiune a regimului pentru a face sport, dar tocmai mulți nu făceau sport din cauza asta, da? Și e păcat, pentru că obișnuința de a face sport devine o disciplină în viață. Eu nu o am și regret că nu am. Da? Și îmi pare rău acum că chiuleam sistematic de la orele de sport. Elevii școlii profesionale din comună, țărani muncitori, tractoriștii de la SMT Hărman și copiii de țărani muncitori participă la concursul de schi organizat de Comitetul Raional pentru Cultură Fizică și Sport. În felul acesta, sporturile de iarnă devin și ele un bun al maselor largi de oameni ai muncii.
Cât era mișcare firească și băieții și fetele făceau sport, cât era proiect politic. Cred că și tu ai fost și eu am fost duși pe stadion. Cum am fost cu dansurile populare, ne-a dus și cu Daciada să facem niște chestii cu care nu aveam niciun fel de porneală, niciun fel de legătură, trebuia să iasă la număr. Când eram elev, din când în când ușa clasei era deschisă de către niște bărbați bronzați, cu ceas electronic și ochelari de soare. Erau antrenori de tot felul. De canotaj, de atletism, de handbal, de fotbal, de basket, de lupte, de tir, de polo, de scrimă și multe altele. Copiii din cartier știau deja că dacă ești sportiv cu acte în regulă, poți să aduci scutiri de la club și să-ți motivezi absențele de la școală. La acel moment, mi s-a părut un motiv suficient de puternic ca să mă apuc serios de un sport. Și pentru că eram printre cei mai slăbănoși din cartier, mi-am zis că rugby-ul e cel mai potrivit, iar cu siguranță, pozele de la malul mării vor fi niște amintiri tare plăcute. Anii petrecuți la Grivița Roșie au fost minunați. Nu doar pentru că mi-a motivat o grămadă de absențe în catalog, ci și pentru că, alături de o super echipă, am bătut țara în lung și în lat și chiar am câștigat Cupa României la juniori în 89. Tot la Grivița l-am cunoscut și pe Tomiță, cu care am împărțit aceeași grămadă. El, linia 1, eu, linia a 3-a. Am fost aproape unul de altul tot timpul. Și nu doar în meciurile jucate împreună. Iar atunci când i-am botezat primul copil și am devenit nași pentru prima oară în viață, am descoperit o nouă definiție a familiei. Tradițiile religioase țineau mai degrabă de mediul rural. Orășanul, mitică, nu era chiar așa de preocupat de problemele religioase, dar aveau toți un cer deasupra capului și cerul acesta nu era gol. Mai ales în perioada comunistă, când știm bine că nu erai bine văzut dacă te duceai la biserică, era o bucurie să mai vezi că sunt și alții. Poate că s-ar fi pierdut mai multe ziduri, s-ar fi dărâmat mai multe, dar s-ar fi salvat sufletele oamenilor dacă vedeau păstorii sacrificându-se într-un protest deschis. Înainte să mă însor cu Adriana, m-am întrebat filozofic dacă eu intru în neamul ei sau ea intră în neamul meu. De obicei, se spune că soția își urmează soțul. Asta teoretic. Practic, în competiția dintre familii, eu porneam oarecum în dezavantaj. Exista deja un precedent care putea să știrbească oarecum autoritatea masculină. Nu cu mult timp înainte de fericitul eveniment, prin care eu aveam să devin soț, ginere și cumnat, fratele Adrianei ajunsese deja toate trei. Iar cei apropiați îi urau din toată inima să-ți trăiască franțuzoica. Poartă-te cu ea frumos, mai atent, mai drăgăstos. Înțeleg ce vrei să zici, doar nu-i vrea să o pup aici. Ai nevastă că în culise pupăturile-s permise. Da, Bogdan, care era ortodox, s-a însurat cu Anne Christine, care era catolică, într-o biserică din Franța. După care au jurat pe steagul Americii și au devenit cetățeni cu acte în regulă. Iar acum locuiesc în Alaska. Au și două fete, care, după cum arată ultimele analize, au sânge de oltean, de moldovean, de basc și de breton. Nu e prima oară, toată țara noastră s-a măritat cu o regalitate care venea din zona catolică, adică mă refer la Carol I. Și, mă rog, nu ne-a ieșit rău până la urmă.
Și cam ce sumă se dă așa la o masă din asta cu dar? La 200-300, depinde cum merge masa la noi. Și la voi a mers bine? Da, a mers bine. Și totuși, uite, tot banii ăștia au provocat despărțirea voastră. Despărțirea noastră. În noaptea anunții a intervenit scandalul din cauza ei. Nu știu care a fost situația, că nașuși cu ea vrea să strângă banii. De fapt, obiceiul este să strângă ginele banii și așa spunea și muzicanți. Deci eu am fost mireasă închiriată. Mi-a luat rochie de 1600 și cu părul nearanjat. Și adică după interes, a scos banii și mi-a dat cu piciorul să plec la ei mei. În numele Nunului Mare, al lui Socru Mare, al lui Socru Mic, toată lumea se ia la mese, pentru că începe dar, domnul, ca să bază domnul ginere cu ce puteți l-ajuta. Înainte să împlinesc vârsta la care să mă pot împotrivi, ai mei mă târău la toate nunțile și botezurile din neam. Iar acolo, pe lângă faptul că mă întâlneam cu toți verișorii și verișoarele, dădeam și peste forme de rudenie, care într-un mod înfricoșător îmi aduceau aminte de ecuațiile matematice. Așa am făcut cunoștință cu neamurile de gradul 2 și 3. Anii au trecut și rudele de atunci s-au mai împuținat, în schimb altele le-au luat locul. Și dacă la anunți nu prea mai recunosc pe toți, la înmormântări îmi vine în minte, cu cele mai mici detalii, tot felul de întâmplări petrecute la unchiul sau la mătușa. La ultimele funeralii a venit aproape toată lumea. Nu era neapărat o rudă apropiată, dar oricum era din neamul nostru. Bunicul din partea mamei era un om blajin. Chiar și când repara ceva în atelier cu ciocanul sau dalta, făcea acel lucru cu multă blândețe. La fel și-a crescut și copiii, chiar dacă nu au fost ai lui. Bunica s-a măritat cu bunicul Iancu după mai bine de 15 ani de văduvie și până să-l cunoască, a trecut peste un război alături de cei 3 copii pe care Adam, primul ei soț, îi lăsase în urma lui. Bunicul Adam lucrase la Palatul Regal și avea o uniformă cu fireturi, iar pentru mine toate astea erau suficiente ca să-mi aprinde imaginația. Eram repede adus la realitate de mama, care în anii 80 aproape că îmi poruncea ca nu care cumva să spun cuiva ce se vorbea la noi în casă. Familia Escu trece succesiv prin mai multe iluzii istorice. Iluzia din acest moment este asta, că vin americanii. Să știți că mulți au murit cu gâtul înțepenit și cu niște gâturi lungite, așa, știi? Toți stând cu ochii pe cer. N-au venit americanii, s-a resemnat, a murit Stalin, a crezut că va fi eliberat și că Occidentul își va impune legea și nu s-a întâmplat asta, a rămas tot comunism, de la Moscova până la Vladivostok și până la Shanghai. Și familia Escu s-a supus, poate a avut membrii arestați sau poate au fost demascați, că se organizau niște demascări. Îi băga într-o mare sală de ședințe, îi suia pe scenă, îi spunea că ăsta e burghez, e trădător. Dar a sunat ceasul socotelilor. Din Pălciu, Bogdănești, Petrișoaia și din alte comuni au venit la Berezeni numeroși sărani muncitori să spună cuvântul la judecarea chiaburului sabotor.
Țăranii muncitori nu vor uita niciodată chipul hidos al chiaburului Bourceanu și faptele lui criminale. Când mergeam vara în vacanță, în satul bunicilor, mătușa mea, tanti Florica, mă lua cu ea prin tot felul de locuri. Și de fiecare dată când ajungeam la marginea pădurii și ne uitam roată, îmi spunea că aceste pământuri au fost ale străbunicului meu. Străbunicul le-a dat bunicului, care le-a muncit alături de cei 6 copii ai lui, dar care la vremea când a vrut să-i dea zestrea primei fete, nu a mai avut ce. Într-o zi a fost adus acasă pe brațe de la primărie. Era plin de sânge, dar mai bine informat referitor la noua lui identitate. Sistemul îl declarase chiabur. Până să închidă ochii, a așteptat naiv să vină americanii. Și în ciuda impresiei generale, aceștia nu s-au lăsat prea mult așteptați. Primii gândași de Colorado au fost semnalați de către brigăzile vigilente de comuniști prin anii 50. Tata spunea pe tema asta și cred că știa bine ce spune, că în anii 50 era teroare, dar oamenii erau mai curajoși. Ulterior, frica a intrat în oase și deși nu mai era aceeași teroare, oamenii erau mult mai fricoși și mult mai puțin solidari. Pentru organizația de partid și comitetul provizoriu, problema întovărășirilor este una din preocupările principale. Tot satul, din casă în casă, este vizitat de echipa tractoriștilor. Ion Tudose este țăran mișlocaș. Neîncrederea asemănată de chiaburi s-a risipit de mult. Și el se va asocia. Dar vreau să vă atrag atenția asupra unui fenomen. Familia Escu a început să creadă în comunism. De ce? Dacă până în 48 avea și ea o mică proprietate, din 48 el devine sclav la stat. Nu mai este proprietate, iar legea nu mai există. Și își dă seama de arbitrariu complet al acestui regim. Plugarul Oprea Stroie, având 6 pogoane, trebuie să dea o parte din prisosul recoltei sale statului. Și lui a rămas îndeajuns pentru hrana sa familiei. Colectivismul comunist n-a făcut decât să exacerbeze individualismul. În România ne confruntăm cu o devalorizare a tot ce este public. Spațiu public, proprietate publică, ideea de bine public. Dacă e bine, nu poate să fie decât personal. Pentru mine și ai mei. Cosa nostra, nu res publica. Pentru că sunt unii cărora nu le pasă decât de interesele lor. Numai 5 minute, scrie pe afiș, dar noua rochie a prietenei, ori povestirea ultimelor certuri cu vecinii, sunt mai importante pentru această tovarășă decât orice. Și dacă în prima perioadă el mai încearcă românește, să zicem, mișter tipuri să se strecoare, să supraviețuiască, el începe să vadă, cel puțin de la a doua generație, deci până anii 50, și avantajele sistemului. Nu trebuie să muncești, n-ai răspundere. Dacă ești așa mai volatil din punct de vedere moral, poți să faci carieră. Mitică devine comunist. El devine o parte a sistemului, îl susține pentru că are avantaje. Asta îi asigură supraviețuirea. Sursa lui de existență este bugetul statului român. Ce s-a întâmplat, fetelor? Ce-i gălăgia asta? Ce înseamnă asta, dragi contabil? Că la noi la zotenie de 3 luni de zile nu ne-ați trimis fișele normate. Păi dacă vă spune băiatul că se aranjează, se aranjează. Se aranjează. Avem un contabil care ne spune la fiecare: se aranjează. Grajdul său neterminate, că nu-s lemne cumpărate, se aranjează. Ai lui fiși, ai lui nepoți, în cooperativă toți, se aranjează. Este foarte ciudat, din punctul meu de vedere, de a trata această descurcăreală ca pe o meteahnă românească sau ca pe un defect. Păi scuzați, dar dacă românii nu s-ar fi descurcat până acum, n-am mai fi avut despre ce să vorbim, că ar fi pierit. Sigur, în momentul în care
intră în opoziție cu profesionalizare, atunci avem o problemă. Depinde la ce pui la lucru această descurcăreală și cum o tratezi, dar nu că ea în sine este un defect, ea în sine este o mare calitate. Ca mulți din generația lui, și socrul meu Vasile a învățat pe brânci ca să scape de nenumăratele oportunități pe care CAP-ul din satul lui le oferea tinerilor interesați de muncă grea. Grea, dar prost plătită. Așa că a ales medicina în defavoarea agriculturii științifice. Și nici măcar acum, după mai bine de 60 de ani de la această decizie pripită, nu-i pare rău pentru alegerea făcută. Dar când ne povestește de acei ani, de fiecare dată o pomenește pe sora lui, pe tanti Nuța. Și tot de fiecare dată îi mulțumește pentru tot ce a făcut pentru el în anii de facultate și nu numai. După moartea mamei lor, ea a fost cea care a devenit stâlpul casei și cea care la doar 19 ani a trebuit să aibă grijă și de tatăl și de fratele mai mare. Din păcate, opțiunea ei a fost una singură: să rămână acasă. În condițiile în care economia comunistă a României privilegia industria grea și așa mai departe, primii care plecau pentru că asta era cererea de piață și aveau unde să se ducă, erau băieții. Iubitul meu e inginer. Rezultate și mai importante obține stahanovistul Constantin Vasilache. El realizează în 8 ore 2100%. Peste tot elan, depășiri de plan, mergem spre mai bine an de an. Nu ne sper. Realizarea și depășirea normelor de producție în toate sectoarele. Constantin Vasilache, erou al muncii socialiste, lucrează astăzi în anul 2005. Comunismul e comunism, a atins potențialul ambelor sexe și mai mult decât atât, cel românesc a jucat și faimosul rol de a intra în viața femeilor până la nivel intrauterin, de a le pune procuratura și poliția lângă patul de spital, de a le etatiza facultățile reproductive și așa mai departe. Deci da, a fost dur cu ambele sexe, dar niciun bărbat nu a pățit groaznicele umiliri și tipul de riscuri de moarte, de pierderea libertății, de septicemii și așa mai departe, prin care a trecut generația mea de femei. Ce s-a întâmplat cu viața dumneavoastră în acești 7 ani? Viața mea în acești 7 ani nu s-a întâmplat nimic spectaculos, nimic deosebit. A curs alături de viața întreprinderii, pe un drum ascendent, pe un drum de împliniri profesionale și familiale. Dragă Tudorele, eu scriu din București, unde ne-am mutat cu Ionul, și află că Bucureștiul e mai mare și mai frumos decât Crihama. Și ai ce să vezi, duminică am fost cu tata la grădina zoologică, unde poți vedea atâtea animale de nici nu străznește prin cap. Și îți trimit și ție niște desene pe care le-am făcut eu și alți copii din școala 84 Vitan, unde învăț, ca să vezi și tu cum e aici. Blocurile au creat un anumit tip de mentalitate. În primul rând, vecinii care sunt prea aproape. Schopenhauer a vorbit la un moment dat despre distanța ideală între oameni și compara lucrul acesta cu anumiți porci țepoși care iarna, ca să se încălzească, se apropie unii de alții,
simt țepii și atunci iar se depărtează. Și până la urmă există o distanță ideală care să-ți creeze o anumită căldură, dar să nu te înțepi. La bloc puțin te înțepai. Această familie care a ajuns la oraș, în marea majoritate a cazurilor, a rămas parte a neamului împărțit între sat și oraș. Și din acest punct de vedere, ideea că au fost proletarizați, asta e în scânteia. În realitate nu au fost proletarizați, decât într-un procent foarte mic, ceea ce a rezultat este ceea ce se numește de mult muncitorul țăran. Asta e cutia fermecată, despre care vorba în povești. Este o cutie minunată, ce te ajută în tot să izbutești. Dacă ai cutie sub pălărie și muncești cu avânt și cu elan, atunci poți bădie să spui cu mândrie: sunt țăran specialist din Bărăgan. Eu îi spun muncitorul gospodar, adică o struță, o cămilă, care se descurcă și colo și colo, pentru că ar trebui să se descurce și colo și colo, pentru că altfel nimeni nu se descurca, și pe care o găsim acum în șantierele de construcție din Occident. De ce? Pentru că știi să facă de toate. De obicei, întâlnirea cu cei mai în vârstă din neam atrăgea după sine și inevitabila întrebare: tu ce vrei să te faci când o să fii mare? Și la fel de inevitabil răspundeam: tractorist. Influențat cu siguranță de vacanța petrecută la țară, unde călăream tractoarele și combinele stricate. Unchii mă priveau cu înțelegere și îmi sugerau că mai există și alte meserii, dar pentru asta trebuia să merg la școală și să învăț. Așa că m-am conformat și, drept răsplată, m-au făcut pionier. Ce e aici la voi colectivul? Poate că aș avea mai multe variante, dar o singură convingere, că nu se poate ca școlar, ca pionier, să existi singur. Iar dacă ții cu orice preț să te bucuri numai de propriile succese, ești clar un egoist. Acesta mi-a fost punctul de vedere și la Forumul Național și îmi mențin și acum același punct de vedere. La liceu, lucrurile s-au mai complicat puțin, iar tata mi-a zis că de acum încolo sunt un bărbat și speră că la ședințele cu părinții nu o să se mai vorbească despre planul clasei și despre problemele create de Georgescu. Eu mi-am luat angajamentul și până la urmă tata n-a mai roșit în fața dirigintei. Asta pentru că în cei 4 ani de liceu nu am mai fost la nicio ședință. Iar eu oricum mă descurcam mai bine cu cicălelea mamei. Problema a reapărut însă acum un an, când fiica mea mi-a găsit carnetul de elev. Organizația OTC de la clasă va acționa în sensul realizării acestei discipline și anume îndeoseb la aceste elemente care nu manifestă totdeauna o atitudine corectă față de disciplină. Pentru că Revoluția a venit cu un an înainte să termin liceul, am avut timp suficient cât să schimbăm niște profesori, să deprindem noi obiceiuri și să ne trezim că peste 2 săptămâni venea bacul și apoi examenul la facultate. Țin minte și acum disperarea care mă cuprindea la ideea unui eșec. Motivul nu era compromiterea carierei de tractorist, ci armata. Sub nicio formă nu mă puteam închipui în haine cachi, mai ales după ce aflasem tot felul de povești de la cei mai mari din cartier. Așa că, în timpul rămas până la examen, am recuperat tot ce nu aprofundasem în liceu. Și am fost surprins să găsesc în mintea mea adolescentină multe dintre lucrurile lăsate acolo de puținii profesori adevărați care m-au marcat și cărora le mulțumesc.
Cred că drama începutului de ani 90 au trăit-o cei la sfârșit de carieră, adică părinții noștri. Nu se mai punea problema să te recalifici, să te apuci de altceva, sau puțină lume a putut-o face, să-și deschidă firma sau nu știu ce. Ei au fost perdanții tranziției. Conflictul nostru de muncă declanșat între mecanicii de locomotivă și Societatea Națională a Căilor Ferate datează de 3 ani de zile. Și de fiecare dată ni s-a promis: se va rezolva favorabil. Dacă domnul Iliescu ne promite un salariu net de 200.000, la ora 12 acceleratul va fi în București. La femei n-a fost chiar atât de dramatic, pentru că prin tradiția lor că ele au 2 joburi, casa și serviciu, dacă rămâneau fără serviciu, mai aveau jobul de acasă, nu se simțeau fără rost. În plus, industriile în care erau femei s-au privatizat primele foarte repede și, de fapt, capitalismul a început cu ele. După aceea au dispărut marile platforme industriale. În București nu mai există nicio mare întreprindere care făcea fala economiei comuniste, de la Semănătoarea la IMGB, de la 23 august la Timpuri Noi și Vulcan. Asta nu mai există. Domnule director, la partea școlii dumneavoastră mai stă încă scris IMGB, Liceu Industrial numărul 1. Oare acesta este școala noastră? Răspunsul este da. Însă, întrucât în 1990 numai 3 dintre absolvenții noștri au pătruns în întreprindere prin contract de angajament, răspunsul cred că este negativ. Fiecare din acești oameni, milioane, au devenit altceva. Chelner, pasnici, cei mai mulți au plecat în Occident să întindă asfaltul sau să lucreze, să îngrijească bătrâni. Tot în comunism, lucrul manual era o îndeletnicire foarte la modă și cuprindea o gamă largă de activități, care mai manuale. Dacă era vorba de traforaj, trebuia să ai mare grijă ca împărțirea la 5 a degetelor de la mâini să fie întotdeauna un număr par, de preferință 2. Inițiativa Unității de Pionier numărul 14 arată: Ziua nasturilor bine cusuți! Soarele pe cer, eu nastur restingher, nasturați de aur cal, pe o haină de smarat. Nu mai vorbesc de armele albe cu care foarte multe mămici puteau realiza lucruri uimitoare. Pentru mama, andrelele păreau niște prelungiri ale degetelor. Era un fel de Terminator care putea să facă tot felul de pulovărașe, căciulițe, pantalonași și alte accesorii, pe care eu le purtam stoic, cu scuza faptului că oricum eram prea mic ca să știu ce mi se întâmplă. Mai târziu am realizat cât de tare mă afectaseră experimentele mamei mele, iar asta se vedea cel mai bine în eforturile mele de a schimba cu orice preț tendințele modei la noi în cartier. La un moment dat, Titu Maiorescu și-a pierdut pălăria, i-a luat-o vântul în tren când a scos capul pe fereastră și oamenii care l-au văzut apoi cu capul gol au crezut că a înnebunit Maiorescu. Și doamnele, bineînțeles, aveau pălării și aici sunt o grămadă de glume despre grădina din capul doamnelor. Erau foarte sofisticate aceste pălării, erau imense, sunt caricaturi în presă cu pălării.
eu nu sunt un fan al uniformelor nici de atunci, era și atunci un pic de exagerare, era un pic de operetă, în special pe anii finale al lui Carol al II-lea, dar nu se ajunsese la excesele de mai târziu. După aia toți am purtat uniforme, care veneau așa cu vârsta, știți, de la șoim te lua și tot într-o uniformă o țineai. Numai la pensionari încă nu le făcuse uniformă. Pălăriile, meloanele, jobenurile au fost înlocuite cu șepcile muncitorești, iar femeile, cum știm, basmale. La magazinul de stat București s-a deschis o expoziție de confecțiuni. Mărfuri din ce în ce mai bune și mai ieftine sunt puse la îndemâna celor ce muncesc. Oamenii muncii, călăuziți de partid, luptă pentru ridicarea continuă a nivelului de trai, a bunei stări a poporului. Aveai o ofertă în magazine de haine sinistre, pentru că se duceau inspectorii de la fiecare județ, care de obicei erau niște domni de 1,55 m, cu burtică chelie și cu o servietă de aia scorojită din șorici de porc. Se duceau la pavilionul de la Parcul Tineretului, unde veneau fabricile de confecții cu ofertele și el alegea fuste pentru femeile din județul lui, chiloți, bluze, mantouri, sacouri. Deci ăsta alegea ce urmeau să poarte, de pildă, în cazul meu, femeile din județul Hunedoara. Drept care era valorizată instituția croitoriei acasă. Pentru că știu eu pe cineva care îți pune o bentiță, îți taie nu știu ce, și te particularizezi. Te întâlneai pe drum cu 7 femei care erau îmbrăcate la fel. De fapt, nu erau îmbrăcate la fel pentru că toate cele 7 femei au fost la 7 croitorese care au mibilit ceva într-un fel. Cred că ne-a vaccinat de uniforme perioada aia, cel puțin pentru o vreme. Astăzi văd că poartă cu plăcere uniforma mai mult tinerii care se cred nonconformiști și care intră în uniforma nonconformismului. Asta mi se pare mie cea mai răspândită uniformă în România. E uniforma pe care o copiază și o poartă ei înșiși, fără să-și dea seama că poartă o uniformă. Marea, vacanțele, soarele muzica și voia bună. După ce a ajuns doctor cu diplomă și stetoscop, fiindcă a ales ca specialitate balneologia, socrul meu și-a petrecut mai multe veri la Techirghiol. Tot aici, pe malul Mării Negre, în fiecare vară aveai senzația că toată România își dădea întâlnire. Esca, Dumitru, miner, Lonea. Moraru Elena, muncitoare, țesătura Iași. Alexandru Pompilu, inginer petrolist, Chera Bucșan. Și dacă întâmplător jucai fazan pe denumiri geografice, cu siguranță dedicațiile de la Radio Vacanța îți puteau fi de mare ajutor. Pentru Ildico din Satul Mare, de la Dumitru din Horezu, Cătălin din Timișoara, Marian din Botoșani, Laura din Urziceni, Horia din Câmpia Turzii, Sandu din Târgu Neamț, Bianca din Drobeta, de la Nea Popa, pentru toți oltenii. Aici, Radio Vacanța. Aurora din Mizil, Alex din Răcari, toți, de peste tot, își trimiteau în eter de la unii la alții hiturile verii. Hier spricht der Ferienfunk. This is Radio Holidays. Gabarit Radiostanția Oddych. Toată lumea văzuse Vandana și o floare și doi grădinari, că era intelectual la Institutul de Cercetări sau muncitoare în confecții cu 4 clase. A doua zi la servici, toată lumea a discutat ce făcuse cu ziua înainte, pentru că oferta era una singură. Pentru mulți, Dallas-ul a fost chiar un reper. Tata a observat mereu că nu vezi nicio scenă
cu bibliotecă. Fără a mai vorbi de faptul că au început în anumite categorii ale societății românești să fie date nume de botez din Dallas. Pamela, Roger și Giar. Magicele casete VHS care creau evenimente de familie, de prieteni, care adunau mici comunități. Nu uita, eu sunt eroul. Eroul de cinema care întotdeauna, când promite ceva, se ține de cuvânt. De la academicieni la muncitori necalificați, VHS-ul era magic. Îmi amintesc că prin anii 80, în cartiere, din când în când, liniștea publică era tulburată de muzica decadentă a vreunei petreceri. Unul aducea niște salam, altul pâine, niște ouă, fetele făceau sărățele și, cu siguranță, cel care venea cu muzica trebuia ajutat. Unele hituri erau pe vinil, altele pe benzi și puse la oaltă cântăreau câteva kilograme bune. Dacă cineva făcea rost și de bere, atunci chiar puteai să spui că e revelion. Iată și decadența artei și a moralei burgheze. Presa din Berlinul Apusean socotește acest desmăț ca cea mai însemnată manifestare culturală din ultima vreme. Aceasta este educația făcută de imperialiștii tineretului cu scopul de a-l pregăti pentru un nou război mondial. Escu interbelic era mult mai avizat în muzica clasică decât suntem noi, dar asta nu înseamnă că nu se ducea cu plăcere la grădini. Este important anume ce se întâmplă azi în lume. Pătura de ozon descrește și pământul se încălzește. Pentru mulți e important și foarte interesant. Vor să știe ei, adică câți ani are oare gică? Am o pagină în Întoarcere în Bucureștiul interbelic despre aceste cântece. Eu n-am râvnit comori bogate și nici palate de creștar, iar în visări înaripate n-am vrut să fiu milionar. Doar o dorință minunată mereu râvnesc, vreau să găsesc o fată de care să o iubesc. Suflet ca-n de papugiu, cine să-l înțeleagă. Muzica și dansul sunt recunoscute în epocă ca adevărate elixire ale dragostei. Totul poate să înceapă la restaurantul Flora, la șosea, în anul 1927. Apoi dragostea merge pe rimele cântecelor. După 2-3 întâlniri, pot deja să rimeze în ecou reciproc dumneata cu dumneata, iar după 5 au trecut la tu, care rimează atât de des cu randevu. De la a 6-a întâlnire rimează șoapte cu noapte, apoi, imediat, o noapte cu lună cheamă cu necesitate iubirea nebună. Când am prins și noi urmele acestor romanțe și ale celor care le cântau în perioada comunistă, noi copiii râdeam de nu mai puteam. Ni se păreau niște lucruri desuete, nu ne regăseam deloc, noi eram cu Beatles. În anii 60 a fost o relaxare care s-a simțit la nivelul întregii societăți. Familia Escu s-a pliat pe toate aceste conjuncturi. Unii au preferat muzica italiană de la anii 60, după care s-au dus spre muzică franțuzească, Aznavour și ceilalți au făcut succes în România și unii au și venit aici și au cântat. Apoi, până anii 70 s-a englezit, pentru că și pe piața mondială muzica englezească a devenit dominantă. You know you make me wanna. You know you make me wanna. You know you make me wanna. You know you make me wanna.
Say that you love me, say that you need me, say that you want me, you never leave me. Come on now, come on now, come on now. Din epoca de piatră, cultural, economic și consumerist, după 90 am sărit direct în bazar. Și evident că nu aveam discernământ. Mâncam, beam, ascultam, experimentam tot ce nu putusem experimenta. Deci a fost un proces de învățare rapidă. Eu credeam că noi ne vom duce tare spre Occident și că vom aduce de acolo ce înseamnă modă, calitate, gust. Nu. Gustul popular a omului de joasă extracție a fost Turcia, Balcanii, când a fost vorba să opteze pentru universul sonor în care vrea să trăiască. N-ați trăit infernul, că eu l-am trăit unde stau, că aveam niște vecini pasionați de manele și aveau niște boxe și vreau să-mi facă educație muzicală, toată ziua cântau manele. Mai bine hai mana decât trădător, mai bine huligan. Tot un hit a fost și imnul Golanilor, dar în 1990 nu a reușit să intre în prea multe topuri. O surpriză a fost ziua în care din întâmplare m-am întâlnit cu tatăl meu în piața universității, el cu golanii lui, eu cu ai mei. Eu, adolescentul neînțeles de către învechitul meu tată, el, tatăl nemulțumit de performanțele fiului său prea rebel. Și stând umăr lângă umăr, am cântat împreună, pentru prima oară în viață. Și uite așa a început dialogul. Din păcate, după 3 ani, tata a murit. Din fericire, nu am mai prins a doua învestire a lui Iliescu. Și sunt unii care le plâng de milă câtorva golani. Câteva grupuri de elemente huliganice Care provoacă dezordine în centrul orașului. Curățăm țara de mizeria împrăștiată de acești șobolani. Și să mandatăm organele de ordine publică să ia măsurile cele mai severe de aplicare a legii. Prima generație de după 89, din care și eu aparțin, ne-am implicat total în ideea de a salva România și de a duce mai departe. Am stat tot timpul pe stradă, am inventat organisme, ziare, partide. Tot timpul ne-am dat viața și timpul pentru cauze comune. Aveam în ochi România și generația de la 48. Eu am fost un pașoptist ca idee să creăm o mare generație politică și să schimbăm soarta României. Decreței din familia Escu au ieșit în stradă ca să dea un semnal foarte puternic, să răstoarne regimul opresiv pe care nu vrea să-l mai suporte. Să spunem, numai o parte a societății a avut această reacție și aici a fost o prăpastie față de restul societății. Este vorba de lumea urbană. Populația rurală a văzut Revoluția Trezor speriată de ce se întâmplă. Ținea pentru libertate, îți dorea foarte mult să vadă treburile luminate, cu bine, că acum sunt foarte emoționată. Și ăsta a fost celul, am văzut lumea acolo demonstrând. Nu mai putut să rabde, că totdeauna nu aveam cine trebuia. Ce o să primească femeia? O să primească, citesc toată lista? Da. 4 kg de zahăr, 25 de cutii de conserve diferite, conserve de carne, conserve de pește, 10 kg de făină, 3 kg de orez, 5 sticle de nectar, 2 cutii de halva, o bucată de chec, 2 borcane de gem, 2 plicuri de supă, 3 pliculețe de ceai, jumătate de kilogram de margarină, jumătate de kilogram de untură.
câteva străzi din țară mai poartă niște nume, dar cum în dreptul lor scrie doar erou, nimeni nu știe dacă e vorba de erou de la Pașopt sau de la 77 sau din 1989, cum e la noi strada erou Iancu Nicolae, că erou de când? Ori pică într-un anonimat prin faptul că nu e fructificat asta, fie, cum a fost cazul celor care au riscat major din punct de vedere politic, gen Doina Cornea, dar pe care, după părerea mea, pur și simplu a detestat-o cea mai mare parte a lumii. Sigur, gradele de lașitate variază direct proporțional cu puterea pe care o aveam în momentul acela, cu cunoașterea pe care o aveam în momentul acela, dar fără îndoială am stat foarte slab cu eroii care să se împotrivească acestei samavolnicii. În diverse grade toți am fost lași, în afară de acești oameni. Capacitatea lumii românești de a exploda peste noapte, când te aștepți mai puțin, este enormă. Adică liniștea asta pe care o vedem așa pe decenii sau pe ani întregi, care lumea nu reacționează la nimic, deși se întâmplă lucruri grave, este foarte înșelătoare. E frumos să vezi astăzi un popor care merge la alegeri în cântec și horă, în loc de pocne de pistoale ca pe vremuri. Ambivalența românească față de putere este foarte marcată. Da, șeful, să trăiți, dar facem cu totul altceva, și rezistența pasivă, care, cred eu, este o particularitate de-a noastră. Ani de zile, relația mea cu tata a fost una obișnuită. Când venea de la serviciu, mă întreba cum a fost la școală, eu îi răspundeam că a fost bine, el se uita prin bibliotecă după vreo carte, eu mă duceam la mama la bucătărie să-i zic că plec pe afară și uite așa, au trecut o grămadă de ani, fără să-l întreb ce a făcut până să ne cunoaștem. Știam unde lucrează, dar preocupările tatălui nu prea aveau de-a face cu meseria lui. Știam că a învățat mult ca să plece din sat, dar nu înțelegeam de ce a ajuns într-o fabrică. Abia după Revoluție am aflat povestea studentului liberal, care a fost arestat, care a pierdut aproape tot, ale cărui visuri au fost spulberate, care a luat-o de la început după ani de frustrări și neajunsuri și care nu mi-a povestit niciodată nimic. Nici tatăl dumneavoastră cred că n-a povestit unele lucruri pentru că n-a vrut să vă încarce cu suferința lui, cu tristețea lui, cu depresia lui. Eu cred că e foarte multă depresie netratată în generațiile astea. Cred că ei sunt opusul generației noastre. Noi suntem generația celor mai fericiți români, care am prins exact vremurile care trebuie. La vârsta când ei pățeau ce pățeau, nouă ni s-au deschis orizonturile și carierele. Și am putut face exact ce am vrut. Pe o distanță de timp atât de mică, de la părinți la copii, această schimbare de destine, ar trebui să reflectăm mai des la ea. Că, într-adevăr, au fost asemenea vremuri. Nu de alta, dar ca să nu se întoarcă. Bătrânii au rămas probabil să ocupe acel apartament de 2-3 camere, singuri. Copiii lor, prima generație, frate-soră, să zicem, unul e în Anglia, unul e în Spania. Pe unii găsim în stradă protestând, strigând ca și în 90 jos comunismul. Alții sunt foarte atenți să-și facă niște cariere și nu se amestecă în chestiuni care nu țin de persoana lor în mod direct. Cred că noi suferim în mare măsură de un fel de demență autoadulativă sau de autorasism. Fie împingem ura de sine pentru că suntem români până dincolo de pânzele albe, uitând că suntem o parte a acestui tot. Și, dimpotrivă, o mândrie din asta epileptică, penibilă. Vezi, Doamne, s-a făcut o mare gaură în istorie pentru că noi existăm. Asta e marea problemă. Da? Dacă
îți poți proiecta destinul individual în destinul colectiv. Da? Din păcate, s-ar părea că povestea mai mare nu prea mai funcționează pentru foarte mulți români. Ca totdeauna și ca peste tot, ceea ce unește un grup mai mic sau mai mare de oameni este obișnuința de a fi împreună. Obișnuința care se bazează pe limbă, de acord, dar poți să înveți foarte repede altă limbă. Pe neam, de acord, dar poți să te înrudești cu alții. Dacă vorbim de ce ne mai leagă, ar trebui să ajungem la această idee, un soi de identitate, de sentiment de apartenență. Cred că asta e falia în societate acum. Este România dinamică europeană, e familia Escu care, a făcut un pas într-o anumită direcție și nu-și găsește reprezentarea în spațiu public. Iar tânăra familie Escu va mai sta o vreme pe aici sau și ea și pleacă la un moment dat și nu se mai întoarce de la studii. Viitorul și trecutul sunt a filei două fețe. Vede în capăt începutul, cine știe să le învețe. Am încredere că Escu se descurcă să ducă mai departe povestea. E o poveste cu va urma și sunt și eu curioasă să-i văd urmarea. Nu există o lume civilizată fără Escu. Și dacă ajungem pușcării în anii 50 și dacă pierd pe Dunăre împușcați că vor să plece în Occident și dacă participă la Revoluție sau este de crețel sau intră în perioada de tranziție cu familia lui, cu tradițiile lui, cu moștenirea lui, Escu supraviețuiește. Nu știu dacă fiica mea o să plece cu ie sau fără. Și nu știu dacă până atunci o să înțeleagă pe deplin ce înseamnă să fii din România. Încercând să explic ce înseamnă neam, popor, națiune, mi-am dat seama cât de complicat este. Așa că i-am povestit despre familie. Oamenii între care te naști, cu care te joci, plângi, mănânci, râzi, cei care te ajută sau te dezamăgesc, care fac alegeri proaste, care muncesc mult, care uneori te părăsesc, care te ceartă, cei care sunt lângă tine. Cei de lângă care pleci ca să crești mare. Dacă am fi pe un țărm de soare, pe când marea te cuprinde, eu voi sta pe un val călare, așteptându-te cu minte. Și vom fi un zâmbet plutitor ca o aripă, peste anotimpul dublu dintre zbor și dintre clipă. Împreună drumul e mătăsos, împreună vântul e pufos, împreună suntem de acum pe lungul drum. Dacă aș fi un brad cu aripi, tu să fii un vânt de seară, m-aș lăsa purtat prin aer ca o pasăre bizară. Dacă ai fi un colț de casă, eu să fiu ieder verde, m-aș urca până ce timpul printre noi nu s-ar mai cerne. Împreună drumul e prea frumos, împreună vântul e mătăsos, împreună sunt